să-i scape de necazuri. Și acum noi, când ne spovedim și așteptăm să ne cuminecăm cu sângele Mielului lui Dumnezeu, Cel care ridică păcatele lumii și le pironește pe crucea propriei sale jertfe, El fiind și jertfă și jertfitor în același timp, El, Domnul Dumnezeu și Mântuitorul nostru, care s-a făcut ca cel mai de pe urmă dintre toți oamenii, om al durerilor și cunoscător a toată suferința, cum îl descrie cu vreo 700 de ani înainte prorocul Isaia, 600 și ceva de ani, El, în loc să se ducă să se așeze pe tron, s-a dus, s-a așezat pe cruce. Iar a fost miercuri, în ziua zeului Mercur, pe care îl celebrau romanii, zeul comerțului. Umanitatea, să zicem așa, umanitatea a început să dispară, umanitatea a încercat să recupereze și ce s-a gândit? Umanitatea l-a vândut pe Dumnezeu. Părinte, suntem din ce în ce mai răi? Cum pricepeți dumneavoastră acolo? La biserică vin mulți oameni. Percepeți că suntem din ce în ce mai răi? Rău în lume a proliferat? Percep că suntem din ce în ce mai buni. Din ce în ce mai buni? Asta e părerea mea. Dacă întreb pe stradă lumea, nu știu, la dumneavoastră la biserică, dacă întreb pe stradă lumea, o să spună, suntem din ce în ce mai răi. Știți, antagonismele se ating, extremele totdeauna se ating. Niciodată nu știi când ești bun și când ești rău. Ce-i bun pentru unii poate fi rău pentru alții. Asta, da. Și Mântuitorul nostru Iisus Hristos este modelul suprem al acestui antagonism dintre bine și rău și biruiește rău cu binele. Biruiește desfătarea unui tron cu șerfa crucii. Noi trebuie să ne asumăm crucea. Dacă nu ne asumăm crucea, nu avem cum să ne numim creștini. Căci Domnul zice, cine vrea, deci ne respectă libertatea, să vină, adică să intre în acțiunea aceasta uriașă care înseamnă mântuire după mine, să se lepede de sine. Deci cine vrea să vină după mine, să se lepede de sine. Sinele nostru este cel care ne-a scos din rai. Propriile noastre mândri, propriile noastre, da, orgolii. Ego-ul a culminat prin aceea că omul a vrut să fie Dumnezeu. Unii se cred Dumnezeu, să știți. Ori Dumnezeu a vrut ca omul să fie ca Dumnezeu. Aici sunt frumoasele diferențe. Una este să fii Dumnezeu și alta este să fii ca Dumnezeu. Așa este. Părinte, există? Da, spuneți. Hristos ne-a învățat să fim ca Hristos Dumnezeu. ne-a învățat să fim ca Dumnezeu. Diferență mare. Foarte mare. Și diavolul, îngerul luminii, vedeți, i-a dat Dumnezeu cea mai înaltă poziție pe care a putut obține vreo ființă creată. Stătea în lumina cea neapropiată a lui Dumnezeu și el a crezut că el a creat lumina. Dar el era deja, de fapt, numai becul. Energia era altcineva. Părinte, există iad și aici pe pământ? Sigur. Există iad pe pământ. Pentru că starea omului de azi, de mâine, poate să penduleze de la rai la iad. De la rai la iad. Avem și rai și iad câteodată în același timp. Și vreau să vă spun încă ceva care este esențial. Nimeni vreodată nu a făcut o geografie a spiritului. Nu se poate face o geografie a spiritului. În Evul Mediu, occidentalii au făcut niște îngrădituri, una cu cazane. Uitați-vă la Dante Alighieri, da, cu Divina Sas Comedie, una cu cazane, alta cu floricele.
una intermediară. Nu. Nu există o geografie a spiritului. Dar există boli ale sufletului? Există stare a sufletului de suferință, starea sufletului de bucurie, există stare de înduhovnicire și este stare de alterare. Părinte, toată lumea încearcă să explice științific astăzi orice. Când te simți supărat, ești supărat, trebuie să iei nu știu ce medicament. Când ești îngândurat, trebuie să te duci la psiholog. Dar nimeni nu poate să ne spună care sunt adevăratele afecțiuni ale sufletului. Adică nu poți să explici material. Nici medicinul nu poate să explice fiecare boală trupească, dar rămite să explici boalele sufletului. În Sfânta și Dumnezească noastră Scriptură este un loc în care un om foarte bogat i-a dat Dumnezeu mai multă bogăție. I-a rodit peste măsură totul, țarina, adică partea terestră, pământul. Și a zis: suflete, ai multe bogății strânse pentru mulți ani, mănâncă, bea și te veselește. Omul acesta încurcă hrana trupească cu hrana sufletească, așa cum foarte mulți pun în opoziție știința cu religia. Exact. Este una dintre greșelile fundamentale a crede că știința este sau poate fi în opoziție cu religia. Sau poate explica religia. Știința vrea să explice religia. Da, și bine face. Viața veșnică este să-L cunoști pe Dumnezeu. Viața cea veșnică aceasta este să te cunoască pe tine singur și adevăratul Dumnezeu. Numai că noi vrem să-L cunoaștem pe Dumnezeu prin rațiune. Da. Pe Dumnezeu nu-L putem cunoaște decât dacă vom coborî rațiunea, să o scăldăm în valurile unduitoare ale inimii. Cei mai mulți, când coboară rațiunea în inimă, o lasă acolo și să neacă săracă. Noi numai trebuie să o spălăm în inimă ca să fie curată, ca o oglindă prin care putem privi cerul. Aici este o problemă rațiunii noastre pe care o descrie excepțional un sfânt al Bisericii Romano-Catolice, noi zicem fericitul Augustin, datorită unor erori de credință care ne deosebesc pe noi. Nu poposim asupra lor. Există un singur Dumnezeu. El, da. Păi vedeți, zic unii, unul e de religie catolică și altul ortodoxă, unul e protestant, celălalt de religie neoprotestantă. Nu. E o singură religie. Nu are mai multe mărturisiri care, din păcate, sunt opuse. Fericitul Augustin călătoria pe malul mării și era gnostic. Știți, dumneavoastră sunteți o persoană cultă, știți ce era gnosticismul. Gnosticismul înseamnă cunoașterea, gnosis în limba greacă înseamnă cunoașterea rațională a lui Dumnezeu, cunoașterea lui Dumnezeu prin simțuri. Și el cugeta despre Dumnezeu mergând pe malul mării. Și la un moment dat a găsit un copilaș care cu o scoică a săpat o gropiță în mal, în nisip, și căra cu scoica apă și o ducea în gropiță. Și a întrebat: mai copile, tu ce faci? Ce vreau să mut marea în gropița mea. Frumos. Asta e cu știința. Asta e cu știința. Părinte, deci, pentru că... doar o gropiță este știința noastră și marea Dumnezeirii este... Haideți să vedeți o gropiță pe care... Să ascultați o gropiță pe care a făcut-o un băiat. Știți că acum tineretul tot a evoluat. Ei sunt mai duri în exprimare. Ați auzit de muzica asta hip-hop, nu? Da, îmi place. Da. Haideți să vedeți ce poate să spună un băiat tânăr într-o rugăciune, așa cum știe el să o spună. Și vă rog să comentăm pe urmă, pe marginea acestea. Haideți să ascultăm. Cedric, rugăciune.
Doamne, dă-mi smerenie față de-ai tăi azi când sunt toți mardoi, tot mai goi și tot nu-s răi ca noi, care nu înțelegem că dragostea ta e mai presus de orice lege. I-am harul de-a face rime, dă harul de-a face bine, oricui n-ar face pentru mine. Dă-mi pe masă o pâine și în inimă un foc care să ardă numai pentru tine sau deloc. Când lumea va fi un front fără frontiere, cu bombe chimice, mitraliere și mortiere, răpăi sec peste cartiere, smulgând sufletele din trupuri cu tot cu frapiere. Cotidiane și ecrane fac milioane să aclame oameni infami, era dramei, pentagrame pe icoane, duhul anticristic în reclame, holograme cu izmistic, hedonistic, nihilismul ascunde atent crezul patristic și nu mai avem suport moral, doar logistic, programe sofisticate prelucrând artistic, miliarde de date comandate statistic. Vremuri din urmă vin pe bune, luându-ne pe toți de la mii până la mișei în costume. Nu vreau oțel sau cățel să mă protejez, credința în tine-i destul, vreau să o păstrez. Miluiește pe mine păcătosul, ia de la mine prin osul, iar răul prisosul. Dezgheață-mă cu bunătatea ta, cum ai făcut cu sfinții ce acum stau de-a dreapta ta. Am curvit, am înșelat, am hulit, am judecat, am osândit pe oricine, mai puțin pe mine. Sunt chiar un criminal în serie că realmente am ucis cu sânge rece multe sentimente. Ajută-mă să străbat desișuri, folosind cuvântul tău ca pe o sabie cu două tăișuri. Învață-mă ce-i silirea, ce-i frânarea, ca să înțeleg iubirea și să-mi urmez chemarea. Doamne, dă-mi apa, pâinea și sarea, ia de la mine mândria, arată-mi calea și iartă-mi, Tată, mie nepăsarea, căci am greșit și după ce mi-ai arătat înșelarea. Iartă-mă și zi-mi ce să fac, când cel rău vorbește prin mine, tu fă-mă să tac, să nu mă bag când nu trebuie. Dă-mi forța să țin departe gânduri negre ca un sfânt în zeghe, când deznădejdea mă inundă, fecundă, secundă cu secundă, demon vor să pătrundă, urcându-se pe pereți. Te aud cum mă cerți, dar o faci să mă îndrept, să-mi amintești că mă ierți, că eram confuz ca Babel. Te-am prigonit ca Saul, acum vreau să te pestesc ca Pavel. Nu hain ca și Cain, ci trăim ca Abel, bucurându-mă de toate pământuri și ape. Ajută-mă să uit de faptele bune, nu mai arde de glume, vreau departe de lume, să pot muri încet până în momentul în care mândria moare și o să iubesc pe fiecare. Chiar dacă e una dintre celelalte fiare ce arată gol și scoate gheare, sau poate chiar e un om bun ce poate doar e prins de plăceri ușoare, trecătoare, materiale, cârcotași, răutăcioși, chitroși, invidioși, vicioși, prejudicioși, furioși, libidinoși. Îndreaptă-ne, Tată, că numai Tu poți și tocmai pentru că poți, iartă-ne pe toți. Și tocmai pentru că poți, iartă-ne pe toți, Părinte. Textul este unul elaborat, foarte, foarte elaborat, și în același timp nu este nici un pic din ortodoxie. Nimic. Persoana respectivă o suspectez că are studii teologice. S-ar putea să fie un student de pe la teologie. Sau poate E un cântăresc hip-hop. un om care a văzut în patristică înțelegerea completă a Scripturii. Pentru că nu îl putem cunoaște pe Dumnezeu decât prin părinți. Patristica este viața Sfinților Părinți. Un copil care n-are părinți e un copil a nimănui. Și un părinte care n-are copii este iarăși ca în cântarea Badeione, rămasă nimănui în marginea satului. Patristica vrea să explice Scriptura în spiritul ei, așa cum au înțeles-o părinții post-apostolici. Ne putem permite să ne dăm cu părerile despre Sfânta Scriptură fără ca să avem sprijinul Sfinților Părinți ai Bisericii. Iar Sfinții Părinți ai Bisericii, cei dintâi au fost din neamul nostru. Strămoșii noștri au fost primii creștini din Europa. Și îmi place să spun lucrul acesta și justific cu Sfânta Scriptură. Scicii, adică fiii lui Geta, care a dat numele geților și a lui Hercule. Unul s-a numit Scites, unul s-a numit Dracus și unul s-a numit Agathyrsus. Agathyrsus în Transilvania,
Petracus l-a alungat mama lui Geta Glicona, cea sub formă de șarpe, cu cap de muiere pe care o avem la Tomis Glicon, îi zic unii, neînțelegând, Glicona este de fapt. Sau Bal Ahi. Ahi era o șerpoaică în mitologia indo-europeană, căsătorită cu moșul Dac. Dar de ce? Ce rău are totuși chip de sex femeiesc? Da. Spuneți așa, de ce asta? De ce asta, părinte? Cel rău a căutat femeia pentru că e mai frumoasă. Da. S-a întrupat în ea. Nu s-a întrupat în femeie, ci a fost doar o ispită. Se zice că un fiu al lui Justinian, cel mai mare dintre împărații românilor de pe tronul Bizanțului, 535, a zidit Sfânta Sofia din Constantinopol, a zidit Bazilica. Sfântul Mormânt, a zidit Biserica Nașterii, în care a dus lemn din Moldova. Tuta și de pe Bistrița l-a dus acolo. Așa, și? Ei, a avut un fiu. Da. Și a vrut să-l însoare. Și a făcut un concurs de frumusețe. Toate prințesele din Imperiul Roman de Răsărit, toate din Imperiul Bizantin au fost duse în Constantinopol, în orașul lui Constantin, a strămoșilor noștri. Constantin, aceștia Valahi aveau un palat, Palatul Vlaherna, Palatul Valahilor. Era palatul imperial din Constantinopol, pe care noi l-am uitat. Noi uităm cine suntem, multe. Am scris acum o carte despre aceasta și în timpul acela, prințul cu un mar de aur, cu el dădea, acea devenea viitoarea împărăteasă. Da. S-a apropiat de o fată superbă din sus de Dunăre, care se numea Irina, o prințesă valahă. Bal-Ahi. Bal înseamnă blondă și Ahi este șerpoaica. Șerpoaica ce a avut 2 copii. Unul s-a numit Asur și unul s-a numit Daciut. Asur și Daciut, și mama lor s-a pus ca un râu între ei. Eufrates, frate bun, i-a zis la Eufrat. Între asiriani și indo-europenii de nuanță daciută. Și i-a arătat mărul femeii aceleia și i-a zis Irinei: prin femeie a venit păcatul în lume și prin păcat a venit moartea. Prin femeie a venit păcatul în lume? Așa scrie în Sfânta Scriptură. Prin femeie a venit păcatul în lume și prin păcat a venit moartea. Și femeia respectiv i-a răspuns: aveți perfectă dreptate, maestate, însă tot printr-o femeie a venit și mântuirea lumii. Noi avem 2 Eve, Eva cea veche și Eva cea nouă, Măicuța Sfântă. Observați cum se realizează echilibru universal. Părinte, șarpele cel de demult, Satana, care a înșelat pe toți oamenii, căci printr-un om, nu printr-o femeie, prin Adam, printr-un om a venit ca Adam. Nu este ambigen. Zice, l-a făcut Dumnezeu pe om, bărbat și femeie l-a făcut în momentul în care l-a făcut și l-a așezat în rai. Prin urmare, om înseamnă și bărbat și femeie. Se zice despre cădere, pentru că nu putem înțelege mântuirea, nu putem înțelege de ce a venit Hristos să se răfească, dacă nu înțelegem simbolistica șarpelui care l-a înșelat pe om. Părinte, vreau să vă întreb de mult ceva. De ce nu are voie o femeie să intre în altarul unei biserici? Pentru că multă lume nu știe. Pentru că femeia a intrat în altar odată pentru totdeauna și se va mai muta de acolo niciodată. Eva cea nouă, Măicuța Sfântă, a dat lui Dumnezeu trup din trupul ei, sânge din sângele ei, care stă pe Sfântul Altar pentru totdeauna. Există o discriminare raportată la femeie în ortodoxie, dar este pozitivă. Pe altar stă o femeie care ține un copil în brațe și pe umărul ei drept scrie Mitir Deu, mama lui Dumnezeu, Măicuța lui Dumnezeu. Vă rog frumos să-mi spuneți care bărbat al lumii acestea s-a învrednicit de un asemenea nume. Femeia nu intră în altar pentru că prin Măicuța Sfântă ea este
în altar. Fiecare femeie este un altar de jertfă pentru toți copiii lumii acestea care se vor mântui prin ea, prin nașterea de prunci. Valoarea omului și a unei nații stă în câți copii face și crește. O nație moare în momentul în care nu mai face copii. Pericolul acesta ne pândește pe fiecare dintre noi. Așa este. Atâția copii am văzut intrând în biserică în zilele acestea, încât mi-a crescut sufletul. Cine a avut ideea cu școala altfel, probabil a înțeles în sensul acestea lucrurile, să-i lăsăm pe copii să iasă din știință, să meargă în cunoaștere. Pentru că știința poate să fie empirică, adică prin cele 5 simțuri obișnuite, dar poate să fie și cunoaștere prin simțurile care sunt mai presus de simțuri. Văzul care este mai presus de văz. La o mormântare nu de mult, fratelui Părintele Naghiu, antecesorul meu, am spus despre vederea celor nevăzute următorul lucru. Poporul român are o expresie extraordinară prin poezia lui Eminescu, Îngerul poeziei românești. Era precând nu s-a zărit, azi o vedem și nu e. După aceea, mai avem o expresie a mamei când ne bădeam când eram mici, frații. Ce lască-ți vedea voi când veți întâlni la Paști și la Crăciun. Da. Ce fel de vedere este aceasta? O vedere cu dor, cu suferință, cu dorința reîntâlnirii, reîntoarcerii în paradisul pierdut al copilăriei noastre. Și de ce ne ducem noi numai? Unii dintre noi, credeți-mă că de Paști de Crăciun ne ducem aminte de biserică. Păi, asta sau este. De Sfântă Marie. Dar uitați-vă dumneavoastră ce zice copilul la Crăciun. Ce vedere minunată. Păi o vedere care depășește starea empirică oculară. Și poporul român explică vederea celor nevăzute în niște versuri care sunt magistrale și care îl depășesc pe Eminescu și tot ceea ce s-a spus vreodată în istoria gândirii și culturii și poeziei românești universale. Când zice, n-aș din nimeni că m-am dus, nu mă mor vedea că nu-s. Auziți, oameni buni? Ce să vezi? E și o melodie, mi se pare că o cântă cineva. N-a ști nimeni că m-am dus, nu mai mă vedea că nu-s. Sus e cerul, largă-i lumea, bine că am frunzit pădurea. Păi înfrunzirea pădurii înseamnă înviere, regenerare, că suntem în proximitatea învierii. Dumneavoastră vedeți cum iarna vrea să țină mugurii închiși în sicriu, pentru că toamna vieții ori ne place, cade o frunză. Este un cântec frumos, a căzut o frunză în calea ta, rătăcind pe vântul de aripă. Ai privit-o și în aceeași clipă ai strivit-o călcând peste ea. N-avea glas să strige în urmea ta și nici putere să strige cât o doare și a rămas strivită pe cărare. Ploi și vânturi trecutau peste ea. Vreau să vă mai spun încă ceva. Orice frunză care cade la un an, la o zi, sau la 70 sau la 80 de ani, suntem noi. Frunza aceea sunt eu. Dar toată frunza lasă la rădăcină un mugure. Mugurele, ca într-un sicriaș, trece viața plantei peste moartea iernii și când soarele iubirii lui Dumnezeu încălzește mugurele și îl luminează, crapă mormântul, crapă sicriul și răbuvnește o splendare de frunză nouă și de floare nouă. Asta e învierea. Dacă nu vedem într-un mod absolut natural învierea, prin rațiune, scăldată în frumusețile iubirii, nu înțelegem nimic. Nu înțelegem nimic. Părinte, vorbeam de... Nu călcați florile și nu striviți iarba. Nu striviți iarba, da. Ascult, vorbeam mai devreme despre femei. Haideți să vedem, să ascultăm împreună o doamnă, Virginia Frâncu se numește, cu o voce incredibilă, o melodie care, o piesă care cred eu ar trebui ascultată mai mereu așa când suntem îngândurați. Iartă-mă! Iartă-mă, iartă-mă,
pentru tot ce am greșit, pentru vorba fără har. Doamne, iartă-mă Tu iar, pentru timpul meu pierdut, fără rodul ce l-ai vrut, fără dragoste cu jar. Doamne, iartă-mă Tu iar, iartă-mă, iartă-mă, Dumnezeul meu, pentru felul meu firesc, printre oameni când pășesc, pentru traiul în zadar. Doamne, iartă-mă Tu iar, pentru nevegherea mea de a rămâne în voia Ta, pentru tot ce-a fost murdar. Doamne, iartă-mă Tu iar, iartă-mă, iartă-mă, Dumnezeul meu. Dă-mi răbdarea ce-ai grăit, să-mi plec fruntea umilit, pentru râvna mea măcar. Doamne, iartă-mă Tu iar, căci iertarea ce mi-o dai îmi păstrează-n păcii rai și mă zboară iar și iar. Doamne-n veșnicuț-o Ta, iartă-mă, iartă-mă, Dumnezeul meu. Pentru tot ce a fost murdar, Doamne, iartă-mă Tu iar. Nu știu, eu... Ce ziceți, Părinte? Avem nevoia mărturisirii. Nu știu dacă vedeți cât de frumos și cât de expresiv este cântată nevoia noastră de a ne mărturisi lui Dumnezeu. Cum zice psalmistul, mă voi duce către picioarele Tale, Doamne, le voi cuprinde pe cruce, acolo unde este singurul loc unde au stat picioarele Tale. Îți voi săruta picioarele și voi zice, iartă-mă, ca femeia care i-a șters cu mir și cu părul capului său sfintele lui picioare. Femeia aceea l-a auzit pe Dumnezeu umblând prin univers. Pe lângă noi trece Dumnezeu și ne dăm seama că a trecut Dumnezeu pe lângă noi. Părinte, există... Mă scuzați că vă întreb. Există mulți oameni, stau de vorbă cu oameni, mă știu că am păcate multe, mă duc să le mărturisesc, mă duc la preot care e tot om. Păi mă duc la Hristos că e tot om. Hristos a făcut pentru noi om. Nu vedeți dumneavoastră ce înjosire sau ce glorificare, ce apoteozare a stării umane? Hristos a fost om. Om desăvârșit și Dumnezeu desăvârșit. Eu nu mă duc la preot, eu mă duc la duhovnicul meu. E o mare diferență între preot și duhovnicul pe care ți-l alege.
Adică îți găsești un om cu care poți să te povestești, care poți să-i spui necazurile tale și care să te înțeleagă și care să-ți găsească, dacă tu nu mai găsești, mijloace de îmbunătățire a stării tale, să creeze stare de confort sufletesc. Nu vezi, sunt oameni și oameni. Există câte un om ca ta, vrei tu să fie bine și te apropii de el și ca nu ca cu peretele. Și există câte un om cu care te poți înțelege, poate să te mângâie în durerile și neputințele tale. Și asta înseamnă preoție. Dacă o să reușesc cândva, știu că dumneavoastră citiți mult, ați vrea să vă aduc o carte a Sfântului în Gură de Aur despre preoție. E o splendoare de carte. Înaintașul meu, Părintele Naghiu, despre care am mai vorbit eu, înainte de a muri, cu câteva ceasuri, a însemnat în despre preoția Sfântului Vasile cel Mare pe 7 pagini și de desubt a scris: aceste cuvinte să le rostească Nicușorul meu drag, adică eu, la mormântarea mea. Și să nu se mai spună în afară de aceasta nimic. De cele mai multe ori, vorbele, oricât de frumoase, de meșteșugite, de bine înzestrat cu arta oratoriei ar fi interlocutorul, nu spun absolut nimic. E destul să se uite omul la tine dacă ești compatibil și înțelegi despre ce este vorba. Așa este, Părinte. Eu mă străduiesc în cadrul tainei Sfintei Mărturisiri să ajut pe oameni să se mărturisească. E o greșeală ca preotul să intre în detalii referitoare la păcate, la neputințe, ci trebuie să-l ajute pe om să iasă din sine și să se apropie de Doamne, Doamne. Doamne, ce frumos a spus aici, să se apropie de Doamne, Doamne. Parcă ați vorbit pentru copii, știți? Păi nu, Părintele cu cine vorbește? Copiii, Părinte. Păi da, dacă nu reușim să transformăm pe enoriașii noștri, adică cei repartizați, cum am zis, în geografia parohială, să-i transferăm în stare de spirit, adică să-i creăm ca și cei născuți de către noi. Fiecare credincios, în momentul în care îl botezi, îl mirungi, îl faci împărat. Mirungerea înseamnă stare imperială în biserica noastră, nu înțelege mai nimeni. Biserica ortodoxă este singura care pune pe creștet coroana imperială când se căsătorește cineva. Eu v-am pus-o pe dumneavoastră. Da, mi-a spus-o, da, vă mulțumesc. Celălalt, momentul în care se unge cu Sfântul și Marele Mir la botez, numai împărații se ung cu Sfântul și Marele Mir, ca mirul pe cap ce curge pe marginea veșmintelor preoției sacramentale ale Vechiului Testament și Noului Testament. Ungerea cu Sfântul și Marele Mir este pecetea darului Duhului Sfânt. Noi suntem transformați din oameni naturali în copii al lui Dumnezeu. Și moșul meu zicea: mie mi-e foarte convenabil să fiu copilul lui Dumnezeu decât copilul unei moime. Foarte super. Și tot bătrânul acela care îi port numele și respectul, și tatăl meu, învățat de la el, zicea următoarele. Zice: înainte de a da cu o botă după un câine, întreabă cu ei câinile. Da, foarte. Contează foarte tare a cuiești. Materialismul ne-a spus că suntem copiii unei maimuțe. Da. Prin urmare, se poate purta oricine cu noi ca și cu un animal. Ei, dacă îmi spune mie biserica că sunt copilul lui Dumnezeu, tu ți-a zis că poate sunteți voi, poate voi strămoșii voștri au fost maimuțe, ai mei nu. Eu sunt, strămoșul meu a fost Dumnezeu. Auzi, vreau să spun o chestie, o întâmplare superbă. Da, spuneți. Din satul în care am fost eu preot, în Gledin. Am făcut acolo documentația pentru canonizarea Sfântului Pahomie de la Gledin. După aceea am făcut documentația pentru canonizarea Sfinților Năsăudeni cu Marele Mitropolit Bartolomeu. Și acolo domnul director, pe care eu l-am îngropat, un om foarte credincios, când s-a schimbat lumea, o
trebui să zicem pe oameni la cămin să le spună că omul e din maimuță, nu l-a făcut Dumnezeu, știi? Și cu jenă, săracul s-a dus, el îmi spunea mie povestea respectivă. Și zicea, era acolo Badea Dumitru și Badea Grigore, stăteau și mă ascultau, zice, unul dintre ei când a spus că omul e din maimuță, zice, domn director, să știi că ai perfectă dreptate. No, uite-te, până n-am auzit așa ceva. Numai că e un pic mai almintrulea, nu cer cum mai zis dumneata. Uite-te la mine și la Grigore, ce bărbați am fost noi și ce moime am ajuns. Prin urmare zicea, nu, domn director, nu e omul din maimuța, ci maimuța e din nou. Maimuța e din nou. Foarte frumos. Am în fața mea, dragii mei ascultători, o carte a părintelui profesor Nicolae Feher, se numește Stai neclintit în credință și ferește-te de ispititori. O carte care mi-a fost dăruită și vreau să vă spun că am rămas mult pe gând. Și mă uitam doar la final. Vă citesc doar un final care e scris pe copertă de arhiepiscopul Vadului, Feleacului și Clujului și mitropolitul Clujului, Maramușului și Sălajului, înalt preafericitul Andrei. Spune așa: biserica celor 2000 de ani de creștinism de la noi este biserica ortodoxă. Și ne doare cumplit faptul că sunt oameni care vor să-i sfârși unitatea, atentând la principiile de credință lăsate de Domnul Hristos prin Sfinții Părinți, icoana, crucea, preacinstirea Maicii Domnului, învățătura despre Sfinți, învățătura despre biserică. Acest lucru l-a durut și pe părintele profesor Nicolae Feher când a alcătuit cartea Stai neclintit în credință și ferește-te de ispititori. Binecuvântăm această lucrare și rugăm pe Dumnezeu să ne ajute să ne păstrăm unitatea în credință. Noi, pentru această lucrare, o să-i dedicăm părintelui profesor Nicolae Feher o piesă a solistului Marian Moise, unul din mari soliști ai corului Patriarhiei Române, o piesă care sigur vă va influența și pe dumneavoastră în bine. La ușa ta cineva și n-a deschis nimenea, în tăcerea negri nopți stă un om și plânge, fața lui e numai răni, pieptul nu mai sânge, fața lui e numai răni, pieptul nu mai sânge. Cine ești, străin prin alt, cine ești, de-al cui dor tu primegești, pentru cine ai răbdat, bice fără număr, ce povară ți-a lăsat rana de pe umăr, ce povară ți-a lăsat rana de pe umăr. Eu sunt omul ce slujesc tuturor, un om al durerilor. Nimeni plată nu mi-a dat, numai spin și ură, numai răni și lovituri, pieptul mi lucrură, numai răni și lovituri, pieptul mi lucrură. Eu sunt pâinea ce s-a frânt lumii
Eu sunt vinul noi legi. N-am venit să plâng în drum, răni usturătoare, plâng pe cei ce-și pierd acum ultima chemare. Plâng pe cei ce-și pierd acum ultima chemare. A bătut la ușa ta cineva, o deschide, nu mai sta. Nu-l lăsa să plece trist, poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Cam greu să vorbești după ce asculti o asemenea piesă. Am primit un mesaj de la cineva și vă mulțumește, spune: din adâncul inimii mele vă mulțumesc că ați ales să cuvântați aceste prea frumoase cuvinte care pătrund adânc în sufletele noastre. Și cu toții avem nevoie să primim cuvântul prea iubitului Iisus Hristos. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Elena Sărățel. Părinte, mai avem, nu știu, a trecut atât repede emisiunea, mai avem câteva minute, nu știu, nici nu știu ce să vă cer. Eu sunt realizator de radio, sunt jurnalist, așa îmi place să spun, nu știu dacă și sunt, dar, nu știu, dați-ne o povață. Nu știu, puteți să ne dați-ne o povață acum. Mulțumim pentru invitație. Ne mai întâlni cu ajutorul lui Dumnezeu. Vreau doar să mulțumesc celor care au scris mesaje frumoase emisiunii noastre. O vor asculta sau poate s-au vor ascultat-o mulți, părinte. Cu certitudine. Și singurul lucru pe care eu, ca părinte, ca preot, îl doresc este să încercăm să fim fericiți. Într-o lume în care fericirea nu se capătă, ci se obține. Se obține cu dificultate și cu jertfă. Și cea mai mare dintre toate jertfele este jertfa Domnului Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. V-aș învăța să vă duceți la biserică, să vă spălați hainele sufletului dumneavoastră în sângele mielului lui Dumnezeu, cel care stă pe Sfânta Cruce, cu mâinile întinse încât să cuprinde întreaga umanitate și zice: veniți la mine toți cei osteniți și împovărați și eu vă voi liniști pe voi. Luați asupra voastră jugul meu, că jugul meu e blând, crucea, și sarcina mea e ușoară. Acum, cât e ușoară e crucea fiecăruia, zice o altă cântare foarte frumoasă ca și aceasta care a trecut. Fiecare își are greutatea sa, numai tu, stăpâne, ne poți ajuta. În viața aceasta suntem ca într-un autobuz. Dacă nu te ții de nimic, te duci în toate direcțiile. Dacă te ții de lateral, adică de semeni, poți avea un pic de stabilitate, numai că oamenii te pot și trăda, se pot trage să nu pui mâna pe umărul lor. Dar dacă te ții de bara de sus, stabilitatea este totală. Aș vrea să vă învăț să-L prindeți pe Dumnezeu de un picior, să nu vă mai lăsați de El niciodată. Biserica are datoria să-L tragă pe Dumnezeu mai aproape, să ne arate pe Hristos, cum zice Sfântul Apostol Pavel: nu v-am propovăduit al Hristos decât pe cel răstignit. Pentru iudei sminteala, pentru păgâni nebunie, iar pentru noi cei care ne mântuim, răstignirea și crucea este puterea lui Dumnezeu. Și vă mai rog încă ceva în încheiere. Priviți crucea ortodoxă. Hristos nu se bălângăne pe cruce, stă lipit cu spatele de cruce. Știți de ce?
pentru că în spatele crucii este cineva cu mâini tot așa de întinse, îl ține în brațe pe fiul său cel iubit. Și fiul îi spune: Părinte, în mâinile tale îmi dau Duhul meu. Așa face fiecare credincios când se spovedește. Părinte, în mâinile tale îmi pun tot sufletul meu. Aștept ca tu să faci ce trebuie. Adică să ai grijă de copilul tău. Dumnezeu are obligații fundamentale față de noi, cu condiția să ne ține de neamuri. Adică nu numai El este Tatăl nostru. Și noi să mai zicem din când în când: Tatăl nostru care ești în ceruri. Să știți, unii socotesc rugăciunea ca pe o corvoadă sau cu un serviciu făcut lui Dumnezeu. Nu e adevărat. Rugăciunea este cel mai mare serviciu pe care omul și-l face sieși. Și ar mai trebui, pe lângă cea de cerere pe care o face tot copilul la Ticu și la Mica, fiind Paștele Mica, mi-a întrebat cei mai faini și mai rupți blugi, mi-a întrebat cei mai extraordinar păpuci roșii pe care i-am văzut eu nu știu unde, mi-a întrebat cu tare, mi-a întrebat o carte, mi-a întrebat întrebe într-una și părintele face să nu aibă nicio lipsă copilului. În Sfânta Scriptură Mântuitorul ne învață, zice: fiți atenți, dacă voi, răi fiind, știți să dați daruri bune copiilor voștri, cu cât mai mult Tatăl vostru cel din ceruri va da cele bune. Și acum ascultați condiția: celor care cer de la El. Cea mai tristă dintre toate cererile pe care le-am făcut noi lui Dumnezeu a fost strigătul de mâine: răstignește-l, răstignește-l. Și un păgân, Pilatus Ponticus, din Pont, era Pileat, adică nu Bildac. Domnii Lidaci erau Pileații. Pilatus Ponticus, Pontul este Marea Neagră. A zis: dar nu v-au făcut niciun rău, luați-l voi și răstigniți-l. Și l-au constrâns, l-au silit să-l răstignească. Zice: dacă nu-l răstignești, nu ești prieten cu cezarul. Cine s-a făcut pe sine împărat este împotriva cezarului. Tu trebuie să-l slujești pe cezarul. Pe acesta răstignește-l. Observați, noi am vrut să scăpăm pe Dumnezeu de cruce, luând-o noi ca neam românesc în spatele nostru. Neam românesc va rămâne veșnic sub puterea crucii. Fiți fericiți, Hristos peste 2 zile va învia, căci nu putea să fie ținut sub moarte începătorul vieții. Și cea mai mare minune, și vă las să încheiați, într-o pară învierii care zice: Hristos a înviat din morți cu moarte pe moarte, călcând nu este învierea lui Hristos. Ce zice după aia? Celor din morminte viață dăruindu-le. Și acolo eu îl văd pe Tata, pe toți cei dragi ai noștri. Și eu îl văd pe Tatăl meu, da. Și fiecare dintre noi vedem strămoșii noștri. Inevitabil în înviere. Fiți fericiți. Așteptăm învierea lui Hristos, care este învierea noastră. Vă mulțumim, Părinte. Vrem să, la final, așa, nu știu, să chem așa, totuși cu speranță în suflet, și mai oferim tuturor oamenilor și dumneavoastră chiar vă rog să ascultați o melodie a formației Holograf. Se numește Rază de Lumină. Îmi sunt dragi Rază de Lumină. Sper că astăzi Părintele Fer a adus o rază de lumină în sufletul nostru. Mulțumim, Marian, mulțumim, Părinte, mulțumim, oameni buni. Să vă dea Dumnezeu, Marian și Viorel, bucurii și fericire multă. Mulțumim. Și învierea lui Hristos să fie, fără discuție, o nouă reînviere, un nou început de drum pentru fiecare dintre noi. Mulțumim, Părinte.